În acest videoclip am să vă prezint rezolvarea subiectelor de matematică care s-au dat la examenul de titularizare pentru învățători în anul 2024. Și am să încep cu primul exercițiu. Exercițiul 1 avea următorul enunț. Miruna și Andrei au împreună 1300 de lei. După ce Miruna cheltuiește 3/5 din suma sa, iar Andrei cheltuiește 3 sferturi din suma sa, celor doi copii le rămân sume egale. Folosim metoda grafică, respectiv figurativă, calculați ce sumă de lei avea la început fiecare copil. Și ne legăm mai întâi de partea cea de-a doua, așa nume, ni se spune că Miruna cheltuie 3/5 din suma sa. Am reprezentat pe Miruna prin 5 segmente și dacă ea cheltuie 3/5 din suma sa, adică aceasta este zona pe care o cheltuie, înseamnă că Mirunei îi mai rămân 2/5, da, din cele 5. Deci aceasta este suma care îi mai rămâne Mirunei, da? Deci 2/5 din suma pe care o deține. Acum ne legăm de Andrei. Și anume ni se spune că Andrei cheltuie 3 sferturi din suma sa. Practic, Andrei cheltuie zona aceasta, l-am reprezentat pe Andrei prin 4 segmente și atunci, dacă cheltuie 3 sferturi, înseamnă că lui Andrei îi mai rămâne un sfert. Adică îi mai rămâne 1/4 din suma sa. Și ne spune în continuare problema că după ce se fac aceste cheltuieli, adică sumele care rămân, vor fi egale. Observați că se spune aici foarte clar că celor doi copii le rămân sume egale. Cu alte cuvinte, vom avea că acest un segment de la Andrei va fi egal cu 2 segmente de la Miruna. Și am să încerc să reprezint pe Andrei în funcție de Miruna. Asta înseamnă că fiecare segmente dintre cele 4 ale lui Andrei îl voi împărți în câte 2 și obținem. Și după ce am împărțit în câte 2 jumătăți segmentele de la Andrei, obținem că Andrei va avea 8 părți egale, iar Miruna 5 părți egale. Așadar, în total vor fi 5 plus 8 egal cu 13 părți egale. Adică în zona aceasta vom avea 13 părți egale. Și noi știm că Miruna și Andrei au împreună 1300 de lei. Și am pus pe figură acest lucru. Ceea ce înseamnă că pentru a afla cât face o parte, luăm pe 1300 și îl împărțim la 13. Și 1300 împărțit la 13 ne va da egal cu 100. 100 reprezintă practic un segment, adică o cincime, da, din suma Mirunei. Și pentru a afla cât a avut Miruna, observăm că ea are 5 segmente, da? Deci vom face 100 înmulțit cu 5, care ne dă 500 de lei a avut Miruna. Iar pentru a afla cât a avut Andrei, practic facem 100, da? Pentru că am văzut că un segment este echivalent cu 100. 100 ori 8, care ne dă 800 de lei a avut Andrei. Sau puteți să faceți diferența 1300 minus 500, da? Și ne dea 800 de lei. Sper că ați înțeles rezolvarea acestui prim exercițiu. Să trecem la următorul. La exercițiul 2, ni se cerea să determinăm numerele naturale n, pentru care numărul a egal cu 3n plus 10 supra n plus 2 este număr natural. Și observați că dacă ar fi să înmulțim acest număr 3 cu numitorul nostru, da, obținem că 3 pe lângă n plus 2 va fi egal cu 3n plus 3 ori 2, care este egal cu 3n plus 6. Adică, practic, l-am înmulțit pe acest 3 cu fiecare termen din interiorul parantezei și am obținut rezultatul 3n plus 6. Și vom prelucra numărătorul nostru, adică pe 3n plus 10, încercăm să-l scriem în funcție de acest 3n plus 6. Și obținem că a va fi egal cu 3n plus 10 supra n plus 2, adică, după cum vă spuneam, vine 3n plus 6 plus 4. Da? Deci l-am scris pe acest 10 ca 6 plus 4. După care
Aici separăm în două fracții, și anume, prima dată vom lua această fracție, 3n plus 6 supra n plus 2, plus, și a doua oară, da, ultima fracție, da, 4 supra n plus 2. Și observați că la numărătorul acestei fracții, da, 3n plus 6, putem să-l scriem ca 3 pe lângă n plus 2. Este ca și când îl dați pe 3 factor comun, sau puteți observa aici, mai sus, am observat că 3n plus 6, da, este egal cu 3 pe lângă n plus 2. Și obținem așadar 3 pe lângă n plus 2, totul supra n plus 2, plus 4 supra n plus 2. Însă aici putem să îl simplificăm pe n plus 2 cu n plus 2 și practic vom obține că a va fi egal cu 3 plus 4 supra n plus 2. Însă în enunț observați că ni se spune că numărul a, da, este natural. Da? Deci a-ul trebuie să fie număr natural. Și avem așadar că a e număr natural, dar pe de altă parte observați că și acest 3, da? Deci avem că a-ul e natural, dar observați că și 3-ul nostru, da, este număr natural. Și atunci, practic, ne rămâne ca și această fracție, 4 supra n plus 2, da, trebuie să fie număr natural. Pentru că, practic, doar dacă adunăm două numere naturale, adică cum avem aici de adunat două numere naturale, 3 plus încă un număr natural, da, ne dă rezultat un număr natural. Și da, din acest motiv se impune ca și, și raportul acesta, 4 supra n plus 2, da, să fie număr natural. După care, observați că la această fracție 4 supra n plus 2 aparține lui n, avem un singur caz, și anume o singură situație posibilă. Doar dacă avem ca n plus 2 să fie divizor al lui 4, fracția este număr natural. Însă divizorii lui 4 sunt 1, 2 și 4. Da? Deci practic avem doar situațiile acestea, 4 supra 1, 4 supra 2 și 4 supra 4. Da? Doar ele sunt singurele cazuri care fac posibil să obținem un număr natural. Și observați, cu alte cuvinte, da, condiția este ca numitorul n plus 2 să fie divizor al numărătorului. Și luăm și egalăm mai întâi pe acest n plus 2 cu primul divizor al lui 4, adică cu 1. Și când facem acest lucru, obținem practic ecuația n plus 2 egal cu 1. Și când rezolvăm această ecuație vine n egal cu 1 minus 2, deoarece îl trecem pe 2 cu semn schimbat în partea dreaptă. Dar 1 minus 2 ne dă minus 1. Însă observați că în enunț ne spune că și numărul n, da, deci acest număr n trebuie să fie natural, că zice numerele naturale n. Deci condiția este ca și n mic trebuie să fie număr natural. Ori, în primul caz ne-a dat n egal cu minus 1, care însă nu este număr natural. Deci pe acesta nu-l vom lua în calcul. După care trecem la cea de-a doua situație, și anume n plus 2 egal cu 2, da, cu cel de-al doilea divizor al lui 4. Și rezolvăm această ecuație și obținem n egal cu 2 minus 2, care ne dă 0, care este număr natural. După care trecem la cea de-a treia situație, da, n plus 2 egal cu 4, da, următorul divizor, adică obținem n egal cu 4 minus 2, care ne dă 2. Și acesta este număr natural. Cu alte cuvinte, n-ul nostru aparține mulțimii formată din elementele 0 sau 2, adică n nu poate să fie decât 0 sau 2. Să trecem la următorul exercițiu. La problema 3 se consideră dreptunghiul ABCD cu AB egal cu 50 de cm și BC egal cu 40 de cm. Ni se spune că punctele M și N sunt mijloacele laturilor AB, respectiv BC. La primul subpunct ni se cere să calculăm area triunghiului CMN, adică area acestui triunghi CMN trebuie să o aflăm. Pentru aceasta, venim și le aflăm mai întâi pe CN. Observați că în problemă ni se spune că
BC este de 40 de centimetri. Deci acest BC, da, are 40 de centimetri. Și atunci înseamnă că n-ul fiind la mijloc, vom avea că KN va fi egal cu KB supra 2. Adică 40 supra 2 care ne dă 20 de centimetri. Adică acest KN, da, va fi egal cu 20 de centimetri. Și am să pun și pe figură acest lucru. De asemenea, noi știm că AB este egal cu 50 de centimetri. Și știm că M este la mijlocul lui AB. Ceea ce înseamnă că MB va fi egal cu AB supra 2, care vine 50 supra 2, care ne dă 25 de centimetri. Deci vom avea că acest MB va fi egal cu 25 de centimetri. Și acum putem să venim să calculăm area triunghiului KMN, luând ca bază pe KN, deci luăm ca bază pe acest KN și înălțime vom lua pe MB, deoarece observați, da, că acest MB, da, va fi înălțimea noastră, pentru că dacă vă uitați la triunghiul KMN, adică la acest triunghi KMN, observați că el este un triunghi obtuzunghic, adică are unghiul acesta KNM, îl are mai mare de 90 de grade. Și atunci înseamnă că înălțimea noastră, da, va cădea în prelungirea dreptei KN. Și cum unghiul nostru B are 90 de grade, pentru că știm că este dreptunghi, înseamnă că și punctul acesta KN și B se află pe aceeași dreaptă, da? Deci B-ul este în prelungirea dreptei KN. Înseamnă că MB va fi înălțimea pe dreapta KN. Și atunci vom avea că area triunghiului KMN, adică area acestui triunghi, va fi egală cu KN înmulțit cu MB și totul supra 2. Da? Deci baza ori înălțimea supra 2. Baza fiind KN și înălțimea fiind MB. Și aici înlocuim cu valori și obținem că area lui KMN va fi egală cu 20 înmulțit cu 25 supra 2. Dar aici puteți să simplificați pe 20 cu 2 și în locul lui 20 ne rămâne 10, da? Și obținem așadar 10 ori 25, care ne dă 250 de centimetri pătrați. Să trecem la următorul subpunct. La subpunctul B ne întreabă cât la sută din area dreptunghiului ABCD reprezintă area triunghiului KMN. Area triunghiului KMN am aflat-o și am păstrat această informație, da, că este de 250 de centimetri pătrați. Și ne propunem să aflăm și area dreptunghiului ABCD. Și știți foarte bine că area dreptunghiului se calculează ca lungimea ori lățimea. Avem așadar că area lui ABCD va fi egală cu AB ori BC. Dar aceste valori pentru AB și BC ni se dau în enuț și am văzut că AB este de 50, da? Și BC este de 40. Avem așadar că area lui ABCD va fi egală cu 50 ori 40, care ne dă 2000 de centimetri pătrați. Și acum trebuie să aflăm cât la sută din area dreptunghiului ABCD reprezintă area triunghiului KMN. Și aici aveți mai multe metode de a rezolva. Am optat pentru această metodă pentru că mi se pare mai simplă, cu regula de 3 simple. Este evident că area triunghiului KMN, da, deci area acestui triunghi, este o parte din area dreptunghiului nostru, da, ABCD, pentru că observați că suprafața lui KMN, da, este o mică parte din suprafața lui ABCD. Și atunci înseamnă că area lui ABCD reprezintă 100%. Și atunci ne întrebăm area lui KMN, am notat-o cu P la sută, da? Adică este un procent din area dreptunghiului ABCD. Și avem așadar că 2000, pentru că atât este area lui ABCD, puncte 100%. După care 250, pentru că atât este area lui KMN, reprezintă P la sută, da? Adică 1%, adică o parte, nu mai poate să fie întregul. Și aici formăm următoarea fracție.
2000 supra 250 este egal cu 100 supra P. Practic, am pus una sub alta aceste valori, da? Și am obținut, da, această egalitate de fracții, da, această proporție, și anume 2000 supra 250 este egal cu 100 supra P. Și pentru că avem o egalitate de fracții, aici facem produsul mezilor egal cu produsul extremilor, adică înmulțim pe diagonală și obținem că 200 ori P, da, deci 200 ori P, trebuie să fie egal cu 250 ori 100. După care, în dreapta, dacă ar fi să-l înmulțiți pe 250 cu 100, da, am obține 25.000. Și din această ecuație îl scoatem pe P ca fiind 25.000 supra 2000. Și aici simplificăm 3 zerouri cu 3 zerouri și obținem 25 supra 2, iar 25 supra 2 este egal cu 12,5. Și atunci procentul nostru va fi egal cu 12,5%. Sper că ați înțeles rezolvarea acestui exercițiu. Vă mulțumesc că ați asistat. Nu uitați, vă rog, să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă rog să dați like acestui videoclip, deoarece mă motivează și pe viitor să fac astfel de videoclipuri. Și vă doresc să aveți o zi plăcută oriunde v-ați afla.